Salut la toată lumea, numele meu este Xlader și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. De data aceasta o să jucăm Pet Simulator X și o să facem rost de niște peturi. Wow! Și am și aici o surpriză, am făcut un trade cu un abonat, se numește EdXL și mi-a dat un Santa Paws. O să vă arăt și trade-ul chiar acum. Acesta a fost trade-ul, i-am dat goargăilele meu și mi-a dat Santa Paws. Și am făcut un trade foarte, foarte șmecher, așa că rupe și voi butonul de like. M-am trezit cu o bubă aici la nas, dar pe facecam se vede mult mai îngroșată. Cred că m-a bătut cineva în somn, altfel nu-mi explic. Așa că haide să vedem și noi pe aici ce putem, ce trade-uri putem să mai facem. Și înainte de asta o să deschidem un ou și mi-a promis cineva că astăzi îmi face o donație. Vedeți cum stau abonații aici și așteaptă cu minți de tot. Așteaptă cu minți, are băiatul ăla noob, are dojo acolo, noob-ul. Și așteaptă să facă trade-uri cu mine, așa că haide să vedem și noi ce trade-uri o să facem astăzi. Pentru început o să deschidem un WoW. O să deschidem un WoW, hai să vedem ca de obicei. Dacă strângem 2000 de like-uri la acest episod, o să dau și Huge Cat-ul hacked, dar o să deschidem și 3 WoW, așa că haide să vedem. Ne pregătim să deschidem acest WoW mișto, hai să vedem. Și Huge! Super Corgi, ok, pet. Deci nu mai scap de corghiurile astea, peturile astea, wow. Am dat banii degeaba. Rafaela tocmai ce a deschis ăsta, Huge Super Corgi. Și am mai deschis ceva. Unde e, mă? Păi pe aici, pe undeva, pe zona. Acolo mi-e dispar ăsta. Huge Unicorn. Deci le-a deschis pam în două. Deci am noroc pur. Ia uzi ce zice lumea. Ok. Hai să-i dăm trade băiatului ăstuia, că a zis că ne face un cadou pentru episod și pentru lume. Tags. Îl chema, unde e tagzul? Ok, hai să vedem ce ne face cadou. A zis că ne face cadou ceva, un Huge Hacked Cat. Ne face cadou și ăsta din nou o să-l dăm la abonați. Ia uite-l. Mersi. Ok, ne face troll? Nu ne face troll. Deci, ne-a dat hack-ul ăsta, foarte mișto. Și mai avem aici, să mai facem salut, salut, salut. Salut la episod. Salut. Și mai avem aici să mai facem trade cu băiatul ăsta. Are un noob. Aici, vedeți, are noob-ul ăsta, care mie îmi place foarte mult, Doge noob-ul, și mereu îl vânesc să fac trade pentru el. Și a zis băiatul ăsta, mai este un băiat care așteaptă aici pentru un trade cu pisica asta golden. Nu știu dacă ne dă... Ai ofertă pentru Huge-ul normal, X-Lader? Ok, să începem cu Doge noob. Să începem cu Doge noob. Vrei să-l dai... Dacă vrea să-mi dea Doge noob-ul ăsta, că îmi place mult de tot și de multe episoade mă chinuie să-l iau. Dacă îl dă, o să-i dau ceva pe el, vedem ce are în inventar. Hai să vedem, cine are Doge noob-ul? Patrick. Vrea Patrick dacă vrea să-mi dea Doge noob-ul. Bă, nici ăsta nu l-am. Ăsta care strălucește. Să-mi dea dacă îmi dă Doge noob-ul. Dacă nu, o să mergem pe plața și o să facem trade-ul. Hai să vedem, așteptăm, hai să le spargem puțin urechile. Ia uza. Ce plouă cu cadouri, ok, ok. Hai să vedem, vrea să-mi dea Doge noob-ul sau faci trade pentru Doge noob? Eu știu că era undeva la 70 de milioane. Și întrebe mie, ăla îmi place mult de tot să am un Doge din ăsta, că e amuzant de tot, uitați-l cu ăsta. Și vedem aici, mai are băiatul ăsta, NBY, vrea să facă trade cu mine pentru o pisică din asta. Dar nu știu ce să îi dau pe ea, nu am decât un festive cat care e mult mai scump. E 100 de milioane peste pisica asta, avem pisica asta festive cat care e peste pisica asta gol, dar vreau să o am și pasta, deci nu știu ce să-i dau de aici. Tare sunt curios, hai să punem și ăsta, că tot l-am luat. Ia uite-le și hai să le punem pe toate, o să dăm un echip și echip. Poc, stai să dezechipăm asta și să băgăm pauzul frumos, ia uite-le, mă. Hai să vedem, văd că Patrick doarme aici. A zis până acum că face 3 cu mine, acum nu mai face 3 cu mine. Hai să vedem, Patrick, eu. Dacă faci trade pentru noob. De unde ai Santa Paws? De la tine l-am luat, am făcut trade. Aha, hai să vedem. Trade pentru Doge noob. Hai să vedem dacă vrea să mi-l dea, nu știu dacă vrea să mi-l dea. Doge noob-ul ăla. Cum îl chema, că și uitai. Patrick, hai să vedem. Doge noob, nu ăsta. Nu ăsta, Doge-ul.
Ok. Cât, deci costă 25 de milioane, 25 de miliarde plus ads. Ok. Ce vrea pe el? Ce vrei pe el? Am destule pe aici. Ai oferta? Hai să vedem ce ofertă îi facem. Deci, cred că dragonul nu-i place. Avem un gran pichet. Avem, nu știu cine mi le-a dat pe astea. Avem socchietul, avem socdogul. Dar hai să vedem cam ce ofertă i-aș face eu pe el. Avem ochii din par dragon. Avem un de-asta, Stormagoni. E mișto ăsta. Îți place ăsta și îi mai dăm un pony. Și mai dau ceva cadou de la mine. Un de-asta. Sunt bune astea. Vezi, 25 de miliarde. They come loose, ok. Deci ăsta îți place, hai să vedem. Atunci hai să-i facem o altă ofertă. Bă, dar ne târguim aici cu abonații. Să vedem. Elie 35. Ok, și îți dau ăsta. Acum pentru mine. Pentru mine e mai scump. Ne târguim aici cu abonații. El scrie 25 de miliarde, de miliarde plus ads. 35, ok. Deci ăsta al meu, cât e ăsta? Stormagonii. Imediat mă interesez. M-am târguit cu băiatul ăsta, Patrick. Și îi dau o pisică din asta. Oricum am prea multe, am 3 deja. Abia ce am primit-o și abia ce o dau, o să dau pisica asta. Tocmai ce am primit-o cadou. Sper să nu se supere băiatul ăla, dar îmi vrea un Dodge Noob. Și mai îmi dă 8. Sper să fie aici 1 miliard. Hai să vedem. 1, 2, 3 milioane. Și după aia mai vine așa. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cifre trebuie să aibă. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da. Exact value pentru... Stai puțin, stai puțin. Stai că greșii. Mai facem o dată. Mai facem o dată, că-i pusei un de la în plus. Deci, stai puțin, că i-am pus un de la în plus. Ok? Și mai pune banii. Ia uite, bă, încearcă să mă păcălească. Hopa. Să fie cu 10 cifre. Ia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E bine, hai. I-am dat hacketul pe care l-am primit cadou. Îmi pare rău, dar vreau... Ia. Trade fail. Cannot hold any more diamonds. Try a lower amount. Ok. Ce înseamnă asta? Nu știu. Deci stai puțin. Să facem aici. Depozităm la bancă 10 milioane ca să putem lua gemurile astea. Trebuie să aibă 10 cifre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 și încă una. Ok? Și dăm depozit la 10 milioane la bancă. Ok? Și atunci după aia trebuie să poți să primești și facem pentru un Dodge Noob. Dacă am luat țeapă, spuneți-mi în comentarii. Hai totuși să nu-i dau cadou de la băiatul ăla. O să-i dau una ca lumea. Hai să vedem acum. 3 duc un român. Ok, o să-i dau altul. Hai să-i dau pe ăsta. Ok, și îmi dă dojnobul și trebuie să aibă 10 cifre aici. 10 cifre trebuie să aibă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, ha. Deci e trade pe trade, value per value, atâta e. Se confirmă trade-ul, trade complete. I-am dat cheto, i-am făcut și o surpriză. Așa că haide să ne bucurăm de dojo ăsta. Unde este dojo-ul ăla nou? Uite-l aici. Unde e, mă? Uite, perfect. Am făcut trade și am păstrat și cadou de la băiat, așa că Slider, poți să-mi accesi prietenia? O să-ți o accept prietenia. Să vedem dacă e mulțumit acum. I-am dat un hackcat. Sper să fie mulțumit. Ești mulțumit? Să vedem dacă e mulțumit acum. Am făcut și un român fericit. I-am dat un hackcat. Oricum o să dau mai multe hackcat-uri gratis. Așa că haideți să mergem să ne deschidem și noi niște ouțe și după aia mergem pe plața din nou să facem trade. GGX Slater, ok. Foarte frumos. Îmi spuneți în comentarii dacă am luat țeapă sau nu. M-am uitat la value și ăla e value, băieți. Ăla e value. 38 de milioane pentru 38. Numai că nu e asta. Ok, poate l-apuc de aici. În nou. Să sperăm că îl apucăm din nou. O să deschidem ouă pe aici. Ok, ești mulțumit, da, să-mi dai accept la trade. Poate luăm un huge hack de aici și ne scoatem toată pârleala și rămânem și cu Dojnobu.
Pentru că mi l-am dorit de prea mult timp Doge Noob-ul ăsta. Și nu prea aveam cu cine să fac trade pentru el, băieți. E mai deschide de două ori. O dată. De două ori, hai. Ok, urât. Urât, urât, urât. Ok. Hai să ne punem toate animalele. Hop, nopeți și echip. Ok, l-a pus și pe ăsta. Văd că a deselectat niște animale, cum ar fi dogul ăsta. Am 15 din 15 pets. Aici o să scot un hect și o să-mi bag câinele ăsta. Ce mai scoatem un gargoil, ne băgăm asta. Avem prea multe peturi aici. Nu mai știu ce să mai fac cu ele. Ok, și hai să ne băgăm niște buff-uri, să spargem chestul ăla cel mare. O să ne băgăm triple coins. Ne băgăm triple damage. Super lucky și asta, ok, le băgăm pe toate. Ok, ok. M-a întrebat dacă apare pe video, a trebuit să-i răspund. Așa, și hai să mergem la Pixel Vault, să spargem chestul ăla, deschidem niște chesturi și după plecăm pe plața pentru alte trade-uri. Am făcut trade-uri foarte bune astăzi, am luat un pose, Santa pose, am luat Doge Noob-ul și haide, băgați-vă băieți. Hai să vedem ce ne dă, trebuie să deschid chestul ăsta, poate ne dea de aici, ne dea, iau-te, că am primit de aici milioanele alea. Ok, oricum, uite cât de repede facem aici. Nu știu dacă are ăsta vreun animal puternic, dar poate are, nu știu, nu știu ce să zic. Ia uite-l, ăsta, ăsta cum place mult de tot. Bă, Santa Poz e chiar mișto. N-ai ce să zici, e prea mișto Santa Poz. Ok, și o să mergem să vedem pentru alte trade-uri. Poate reuși să mai luăm ceva astăzi. Văd că astăzi este o zi bună, hai să luăm cadou ăsta, de când apare. 3, 2, 1 și poc. Mi-a dat un lucky boost. În loc să le apăs pe astea, să nu mai le cheltui pe acelea. Ok, hai să luăm aici. Câte milioane am luat? Bă, cam puține milioane. Bă, am luat bine. Ok, hai să mergem și să spargem puține chesturi pe aici și după mergem în plață. Hai să vedem. Poate ne pică o pisică din asta pixelată. Și cu pisica asta pixelată cumpărăm alte peturi. Ok. Vedem cam câte putem să deschidem din astea. Bă, bucanată nimic bun. Deocamdată nimic bun. Ok, nu mai avem niciun ban. Hai să zicem la abonați că mergem pe plața. Mergem pe plața. Ok, hai să vedem dacă nimeresc cu noi pe server, e bine. O să mergem înapoi la shop. Să vedem ce trade-uri mai facem pe plața. Adică chiar sunt curios să văd ce trade-uri o să mai fac pe plața. Și dacă o să mai iau niște, cum ar fi, niște peturi noi. Hai să vedem aici, să vedem ce peturi au băieții ăștia pe care nu am. Uite sochetul, tocmai ce am făcut rost. Are așa, ia, ce e pisica asta, ok, nu este exclusivă. Are festiv chetul și aici să vedem ce are. 3 miliarde vrea pe ăsta. Păi de ce mă 3 miliarde ala? Ok, și mergem așa cu animăluțele astea și o să primim multe trade-uri. Dacă dau drumul la asta, s-a terminat dacă dau drumul la trade-uri. Ok, hai să vedem ce au băieți ăștia pe aici. Asta e legendară. Bă, nimic bun. Nimic bun, așa. Disable in trading plața, ok. Nu văd nimic bun aici, băieți. Nimic, nimic, nimic nu văd bun. Și ăsta le am. Uite ăsta. Cred că l-am și pe ăsta. E Storm. E unul Storm Dragon și Storm Agony. Deci sunt două diferite. Deci nu am ce să iau bun de pe aici. Va trebui din nou să schimb serverul. Pentru că nu ai ce trebuie să faci, hai să vedem. Xlader, mare fan. Ia uite, Nicola, să te salutăm dacă te uiți la video. Your huge is double. Ia uite-l. Sunt dublate huge-urile mele. Am hack-uri. Ia uite. Slader, wanna offer for my exclusive? No. Ok, dăm nou aici și ne flexăm cu Doge Noob. Unde e Doge Noob? Ia uite-l.
You want my dodge noob? Slater, stai! Ia! My dodge noob! Uite-l, mă! Dodge noob, stuck noob! Toată lumea mă cheamă aici, ești nebun! Hai să vedem, am intrat pe un nou server aici, să vedem dacă au peturi care mă impresionează și pe care nu le am, cum ar fi o pisică de aia gold. Opa, asta e legendară, ok, credeam că e exclusiv asta. Ok, parcă am intrat pe serverul ăsta. Bă, am intrat pe același server, ești nebun? Revin. Un nou server, hai să ne deschidem trade-urile de data asta și să vedem cam ce primim. Uite, îmi place asta, bă, să fiu sincer. Nu știu ce este de zboară, dar este exclusiv Twinkle-ul ăsta. Și îmi place, să vedem cam cât cere pe el, dacă putem să facem trade pentru el. Mai avem aici pe băiatul ăsta, care are destul de multe exclusive. Hai să vedem ce trade primim. Ok, ăsta este, mă, ăsta e pe care îl vreau eu. Ok. How much is this? Deci ăsta cum se numește? Se numește Fairy Queen. Hai să vedem cât costă. M-am interesat cât costă ăsta. Nu știu dacă l-am, hai să mă uit dacă l-am. Dar nu cred că l-am, nu l-am văzut la mine în inventar. Costă exact cât un Yuhaket. O să-i dau un Yuhaket și o să-i dau puțin overpay ca să accepte. Îi mai dau, cred că îi mai dau. Ok. Văd că vrea așa. Îi dau un Yuhaket pe ăsta. Să vedem dacă îmi dispare mâine. Ok, pe ăsta nu-l aveam. Ok, alt trade. I-a plăcut Yuhaketul, ești nebun? Ăstea le am. Bă, da, astăzi îmi merg trade-urile. Mamă, astăzi îmi merg trade-urile, o grămadă îmi merg trade-urile. Ok, nu mai știu ce a zis ăla. Dealer, dealer, cancel. Am ăstea, deci le am. Și mai dă și un miliard. Dar ce să fac cu ele? Adică n-am ce să fac cu ele. Ok. Nici nu mă lasă să mă bucur de nou meu pet. Ia un huge cat. Ce să-i dau pe el? Only exclusive. If you want. Deci s-ar putea să recuperez pisica asta și să-i dau de ăștia mici. Poți să-mi dai huge-ul peste... Oh. Ok. Jumbo. Jumbo ăsta. Vrea să facem trade? Hai să vedem ce ne dă. N-au de ce să-mi dea. Deci o să-i dau cancel instant. Vedem. Mai sunt oameni care vor să-mi dea trade? Nu știu. Îmi dă Yuhaketul. Ok. Asta a fost. Își vrea la înapoi sau ce? Hai să ieșim de pe serverul ăsta. Ok, suntem pe un alt server aici, abia am intrat. Vreau să văd ce au ăștia pe aici. Poate mă impresionează până la lacrimi. Hai să vedem, are un stack. Dodge. 4-5? Da, nu e. Credeam că e prețul ăla. Că e acum păcălit. Băiatul ăla, le am. Avem aici, avem o pisică hacked. Și mai avem aici un pony. Ia uite ce mișto e pony ăsta. Și are băiatul ăsta, vedem, ia să vedem. President Bacon. Le dau un pixel cat. Nu îl vreau, pentru că am unul. Hai să vedem. Alt trade. Pixel Wolf. Ce n-ai bambă mâncață și... Ok. Deci le am. Adică nici nu măcar nu mă risc să le iau. Am ăsta și am ăsta. Ok. Și am toate alea. Mai departe, Dănuț, hai să vedem pe Dănuț. Ne dă pixel demon, Dănuț. Dănuț ne dă pixel demon. Hai să vedem. R-R-R-R-R-R-S. Pixel demon, hai să vedem un pixel demon aici. Nimic, așteaptă. Mai pur. Ăștia să prefacă sunt săraci. Să le dau peturi. Pixel demon. Nu prea ai ce să faci cu pixel demon, sincer. Iar asta, hai să vedem, ne dă ceva de data asta? Ok, dar avem ăsta, îl avem, îl avem, uite câte am, na. Ia tată. Poate să-i dau să scap de aia. Sanica boss, ia să-l vedem pe ăsta, pe boss-ul. Păi tu ești boss și ne dai de-astea free.
A venit Traveling Merchant. Hai să vedem. Ăsta le dă ceva? Tot Pixel Demon. Deci ăștia nu sunt interesanți aproape deloc. Cine ar vrea Pixel Demon? Băieți, spuneți în comentarii dacă vă plac Pixel Demon ăștia. Mie unul sincer să fiu, nu-mi plac. Și cred că oprim aici episodul. Adică nu avem nimic interesant să primim. Adică uite-te și tu. Îmi dă o de asta și le am pe toate pe astea. Ok. Cam atât și cu acest episod. Numele meu este Xlader. Eu v-am lăsat. Spuneți un mesaj pentru Rafael care o să vină în următorul episod. La revedere și pa, pa!